Vă spun o țuică, mă, să te dezvolți mai bine. Nu, frate, ce faceți, bă, lăcățelele mele? Eu sunt Cheiță. Bine ați venit pe canalul meu. Astăzi avem un episod nou. Primul episod pilot. Sper să ajungem la cât mai mulți abonați. Apăsați acolo butonul de subscribe, de like, de tot ce trebuie. Că am făcut multe la viața mea, bă. Numai bani am făcut. Ce să zic, am început de mic cu bagabonțeala, cu străzile. Am început de la zarzele, struguri și ce furam noi în copilărie, până la mașini, magazine, furturi de cu plase prin Portugalia, și așa mai departe. Așa, frate, și se dă drumul la treabă, nu? Păi să începem cu vârsta aia fragedă, mică, rău de tot. Unde abia începusem eu vagabonțeala prin Dacia pe acolo. Mai multă lume cunoscută în Ploieștiul ăsta, care unii au ajuns destul de bine, să zic, în viață. Cu ce să încep eu? Prima oară cu Tehnolemul, cum mi-am adus aminte, da? Unde se fura parafină. Deci eu făceam cu fumigene, habar n-avea lumea de fumigene și așa mai departe. Știți foarte bine cum se treaba cu fumigenele? Așa. Am reușit să dăm foc la un depozit, frate. Acolo, undeva la vreo, să zic, 1 kilometru față de Mihai Bravo de aici, undeva în Dacia, imediat după Fero, dacă știți, unde cine cunoaște zona, am reușit să dăm foc la un depozit. Dar cum? Printr-o greșeală. Am pus parafina la uscat și un băiețaș, așa să zic, mai lent la minte, a venit cu o țigară și a aprins țigara în locul unde era parafina și, bineînțeles, crumul a căzut pe parafina aia și a luat foc. În depozit mai era o bicicletă și am ieșit toți afară și ardea. Și băiatul ăla cu bicicleta, ia uite, bă, arde depozit, nu știu ce, și la un moment dat el, ce zice, aoleu, bicicleta mea, și s-a dus nebunul în depozit să-și salveze bicicleta. Și ce credeți? S-a ales cu arsuri pe gradul, nici nu știu, că nu știu gradele, dar oricum era ars pe mâini, pe spate. Și e adevărată treaba, pe bune. Pe bune e adevărată. Așa. Neavând bani de tren, luam trenul de sub pod de acolo, imediat de lângă cimitir, din spate la cimitir, Gara de Est. Neavând bani de bilet și astea, uneori mergeam pe scară, erau trenurile alea supraetajate, nu știu ce, alții mergeau pe tren. Ca să înțelegeți cât de nebunie era în toată chestia asta. Și noi mergeam la Măgurele acolo să furăm mere. Și atât de handicapați eram, când ne suiam unii pe tren, mie mi-era frică să mă sui pe tren, bineînțeles, și preferam să stau pe scară. Dar acum stăteam pe scară, așa, și imaginați-vă că la viteza aia se putea întâmpla orice pas greșit era fatal, să zic așa. Odată ajuns și acolo, vă dați seama că puteam să fim expuși la orice. Bineînțeles că unii dintre noi au fost prinși și bătuți crunt, adică nu așa, cu par din ăla de par. În fine. Așa, și cum spuneam, de Măgurele, cu merele cu astea sunt pistol cu apă, să zicem. Și cum mi-am făcut eu intrarea în lumea infracțională, de-am apărut în Argus. La vremea aia, Argusul era un ziar destul de popular. Vă dați seama, la câți ani aveam atunci, domnul? 12 ani? 11-12 ani, ceva de genul. Să te apuci să spargi niște semafoare de tren, e ceva.
să mai arunci și după aia cu pietre dacă știți pe linia de tren, sunt niște pietroaie din alea, căcaturi din alea, să arunci în tren, nu știu ce, nu știu cum, și acolo peste pupăjă, că nu era totul, să zicem, prea adevărat, unul dintre noi ce s-a gândit el? Vorbim de băiatul la care a dat foc la depozit. Asta e papagalul. Știi ce zic? Ce a făcut omul? A legat o cutie, să zic, cutie de veche de vopsea. A dat o gaură în capac, chiar în mijlocul capacului și a legat-o. Da? A pus acolo, nu mai știu, plumb sau ceva de genul care să atârne nici foarte greu, dar nici foarte să se rupă guta aia. Și ce a făcut omul? S-a suit pe pod, da? Deci cum e trenul, trece trenul așa, în fine, înțelegeți voi care e șmecheria. Și ce s-a gândit el? Aruncă cutia aia, da? Omul avea un pic de imaginație. Să-i vină la șofer, deci omul care conduce locomotiva, nu știu cum îi zice, să-i vină direct în geam. El n-a mai luat în calcul că cutia aia poate să ajungă pe zi. Cum îi zice, mă, Alex? Asta, firele de înaltă tensiune, unde sunt 27.000 de volți. Cutia aia cu guta aia a ajuns acolo. Nu știu cum s-a făcut toată combinația aia, că undeva degetul lui nu mai simțea. Aproape că era carbonizat. Oricum a fost o poveste destul de haioasă. După care, ce am făcut? Ne-am mutat cortul undeva pe la rampa de gunoi, dacă mi-aduc eu aminte bine. Deja se mărise brigada. Eram de la 7, 8, 5, eram undeva la vreo 10, 15, să zic. Cam pe acolo eram. Și nu mi-e rușine să zic, chiar umblam pe rampa de gunoi. Și din curiozitate, nu de alta. Nu știu ce aveam noi în cap atunci să găsim noi, în fine. Dar ideea e că acolo și acolo erau niște teritorii marcate. Că ne-au alergat țiganii, bineînțeles că ne-au alergat pe bune, ne-au alergat ca lumea. Iarăși 2-3 din brigada noastră au fost prinși și bătuți, adică să fii bătut că încași teritoriul gunoaielor, la vremea respectivă era ceva de domnul fantasticul. Ce să mai zic eu? După care a urmat perioada, deja prinsesem curaj, aveam stofă de infractor, să zic. A urmat perioada mașinilor. La un moment dat, unul dintre noi vine cu o cheie de Dacie. La vremea aia, atunci, mașina străină, nu mai știu ce era, chiar nu mai știu ce era. Ba da, știu, un Ford Scorpio, dacă mi-aduc aminte bine. Da, un Ford Scorpio din 96, 97, ceva de genul. În rest vedeai numai Daci. Pe stradă, olțituri, trabanturi, de-astea, cum îi zice, era să zic Oldsmobile, Mobre, da, cum dracu le zice mult, am uitat niște mașini. Niște mașini vechi, în fine, nu-mi vine în cap acum. Ei, cu cheița aia de Dacie, el ne-a păcălit pe noi că Tax lucrează undeva la uzina Dacia și nu ce, și că el cu cheița aia deschide orice mașină, dar lui era frică. Și eu cum sunt mai așa, cum să zic, că mai înfip și sparg gheața, ca de fiecare dată, ia dă-mă cheia la mine, că mă duc eu și fac eu și drăgit. Și m-am dus. Acolo în Dacia, o zonă unde care noi ne învârteam, unde aveam cartierul general, să zic așa. Am început să desfacem mașinile la oameni. Adică aveam oamenii mașini în garaj și prima oară am început cu capacul rezervorului. Și cu capacul rezervorului am văzut că mergea. Și că, Doamne, mi-am îmbogățit. Și am zis, gata, eu toate castofoanele din
tot cartierul și mai știu eu ce. În fine, oamenii s-au pișat în rezervor, unii au pus zacări, bineînțeles că ne-au bătut de ne-am pișat pe nimic, dar ne-a bătut rău de tot proprietarii. După care ce am zis, băi, am terminat-o cu Dacia, zona de care ziceam, hai să trecem pe cartier. Pe cartier, bineînțeles că lumea nu prea avea curaj, eu fiind mai mic și mai fearless, m-am apucat și am spart toate mașinile din cartier, absolut toate. Nu mi-a scăpat niciuna. Niciuna. Băieții ăștia care eu m-am prietenit ulterior cu ei, mă vedeau. Și râdeau de mine. Eu uite-l pe la băi, iar sparge mașini, iar nu știu ce, iar nu știu cum. Am revenit. A urmat perioada, după ce a trecut perioada aia de, să zic, încercare, testare, undeva prin 95, da. Deci treaba cu semafoarele a fost până în 95. Mi-am adus aminte acum, n-a fost în 96. Undeva la piața aici, unde stăm noi și astea, după ce a câștigat Petrolul cupa, vă dați seama, toată lumea a fost pe străzi, haos, de gringoladă, toată lumea fericită, ca de Revelion, ce să mai. Împreună cu un băiețaș, nu-i dau nume, vreau să-i protejez identitatea, am reușit să spargem un aprozar. Dar cum? Gândiți-vă că pe vremea aia, să te ducă capul să spargi un aprozar la vârsta de 9-10 ani, trebuie să fii un adevărat geniu ca să faci așa ceva. Și eu recunosc, da. Câteodată sunt geniu, câteodată nu. Am reușit să spargem geamul. Da? Dar casa de marcat era undeva la distanță, deci noi când băgam mâna și astea, noi nu puteam să ajungem. Și ce m-am gândit eu? Lângă aprozar mai era un magazin, se numea atunci Rodipet. Și ce am zis, băi, dacă la ora aia n-aveai de unde să ții gumă de mestecat, am zis, băi, hai să spargem Rodipetul, da? Dar cum? Mișcam magazinul cu tot, ca să înțelegeți și voi. Deci mișcam magazinul, că erau pe rafturi puse gumele turbo și așa mai departe. De atunci eu făceam schimb cu niște băieți de surprize. Aveam, dacă voi mai țineți voi minte, gumele turbo, aveai niște surprize cu mașini, cu motociclete și așa mai departe. Am reușit să spargem magazinul ăla. Am mestecat, deci aveam gura plină de gume. Eram așa. Deci anul băiatul, mestecă. În capătul la un băț, am pus guma de mestecat și ne-am făcut prelungită. Și puneam în asta, cum îi zice, când puneam pe bagnotă, se lipea, bineînțeles, nu? Și trăgeam câte o bagnotă, pac. După ce asta, cum zicea cruzarul, l-am spart de 3 ori, dacă aduc aminte bine. După ce a trecut perioada asta, la vreo 2 luni de zile, a urmat faza cu, hai să nu mai că mutase banii, punea la mai distanță. Adică cumva și-a dat seama, bă, cum au ajuns ăstea aici, și-au dat seama că noi fiind BDD și asta, oamenii mari, îi ducea capul. Și-au mutat banii mai în spate. Noi ce am făcut? Ne-am dus în spate. Înainte nu erau termopane, erau pur și simplu unde trebuia să fie geamul, era o tablă dată și așa mai departe. Cu un clește din ăla de, să zic eu, de tăiat țărmă beton, da? Și cu o șurubelniță în cap avea, dacă știți voi, de la Vidia sau ceva de genul, unde puteai să, dacă înfiletai, și asta făceai gaură. Și după aia am început să decupăm cartonul. Am tras de cum îi zice, de tabla aia și am reușit să intrăm în aprozare.
An golic iarăși casele. Iarăși la vreo alte 3-4 luni de zile au resudat, au pus tablă dublă. Deci nu mai aveai cum. Efectiv nu mai aveai cum. Și ce m-am gândit eu? Bă, trebuie să intrăm prin tavan. Dacă țineți voi minte, tavanul, adică acoperișul înainte, nu era din table, erau țigle. Țigle din alea, călcai pe ele, n-aveai grijă pe unde mânca, te duceai direct alecus bulecus. Și bineînțeles că m-am suit pe acoperiș și n-am știut unde pun piciorul și s-a rupt tavanul cu mine și am picat, m-am trezit în... Aolă, că mi-am adus aminte de nebunul și de Ghiță cu Bigu să moară familia mea, că mi-am adus aminte. Povestește-le, frate. Bineînțeles, manevra asta a ținut la magazinul de la Sud. Bigu. Bă, fraților, voi sunteți nebuni la cacă, ce am pățit acolo și a fost circul vieții mele. N-am văzut așa ceva în viața vieților mele, că eu o să întâlnesc un om mai nebun ca mine. Eram într-o seară de Revelion. Deci după ce a fost treaba cu aprozarul și astea, ne povesteam, mamă, uite ce am făcut eu cu tare, că am făcut, că am dres, că mamă, că m-a dus capul. Și acum ăsta fiind mai paliu ca mine, ce ai zis, băi, eu vreau să spar Bigul. Noi toți când am auzit, băi, frate, ești nebun, cum de la aprozar treci la Big, care Bigul pe vremea aia era Carrefour-ul, în ziua de astăzi, să zic așa, Carrefour, Cora. Bă, frate. La băute, la alea, nu știu ce, Pigidi, eram 13-14 ani atunci, nu mai știu. Nici nu mai știu cum îl cheamă, sincer să fiu, a trecut atâta timp, știam de nebun oricum. Și cu Mădălin, da, bă, băiatule, bă, nu vine să crezi să mă ies, ce, Doamne, ce vremuri nebune. Și hai să ne punem la treabă. Cum face să spargem noi Big? Și eu îi zic, bă, singura... Am stat la înfilată, alea, dar n-ai cum să intri pe uși, pe alea, că, na, fiind la sud, acolo, la gara de sud, imediat îți dai seama dacă se sparge ceva. Și ce îmi zice, bă, n-avem cum decât în tavan. Eu știu că merge prin tavan, că eu am făcut proba. Nu la sud, dar în alte părți. Fraților, am intrat acolo, dar acum, tot așa s-a spart tavanul cu noi și vreau să vă spun că ce a urmat acolo a urmat de bandadă și de grigoladă. Haos total. La un moment dat, pe mine m-a cuprins frica, sincer să fiu, adică cumva mi-a revenit mintea la cap și am zis, Doamne, nu e bine ce fac. Eu ies, eu le-am zis așa, bă, eu nu mai stau, eu ies. Având niște antecedente în urmă, cu Dacia și cu spartul semafoarelor și cu amprente și cu căcaturi și cu astea, am zis, bă, poliția nu e chiar așa fraieră. Și poate ne ia iarăși urmă și astea. Și am zis, bă, eu ies. Numai bine că eu când am ieșit și până să ies eu, am mai tras un băiat după mine. Când am tras, bac, deja alarma se deduse la Big. Și ăsta, cum îi zice, nebunul ăsta care era nebun, pe bune era paliu, când a vrut ce să mă iasă, a zis, bă, eu nu mai ies, rămân aici. Și ce credeți că a făcut în cavaș ochii voștri? S-a dus pe toate mezelurile, s-a căcat, s-a pișat. Băi, frate, de nu te mint cu nimic. Toate, mă, și ce aia, toate mezelurile, tot, le-am moșcăi cu căcat, cu pișat, am zis că nu e adevărat, frate. Bineînțeles că l-a ținut arestat vreo 2 săptămâni, pe la Mora Nouă, da, parcă vreo 2 săptămâni. Că noi cum am aflat de Mora Nouă, că vreau să ajung și la Mora Nouă. La Mora Nouă, cum îi zice, era o de-asta, cum îi zice, fabrică de acțipil de nu. Cum îi zice, mă, mâncați-și gura ta la mea? Mă, cum îi zice când te duceai și la acțipil de cu I love you, cu... Doamne, că uite. Tipografie, mă. Era o tipografie.
acolo mi s-a întâmplat povestea vieții mele, adică, cum să zic eu, mi-am luat umilința cea mai maximă din toată viața mea. Ne-a dus să-l vizităm pe ăsta la Morano. Da? Ajungând acolo, am dat și de tipografia asta. Și ce am văzut noi, era la mod atunci cu acțipildele alea, cu I love you, era I, inimioară și love you. Am sărit gardul, am intrat în tipografie cu 3 inși, ne-a prins în ziua cu tare. Deci noi am fost să-l vizităm pe ăla la Părnai și după care am fost să spargem în tipografie. După ce am sărit gardul, nu m-am apucat decât să dăm 2 saci de acțipil de afară și ne-a turnat. Am luat o bătaie acolo. Ferească Dumnezeu, dar ce bătaie ne-am luat. Eu cred că de-aia am și de viața asta de secoie, de la bătăile care le-am luat când eram BDD-ul pe bune vorbesc. Și în fine a venit poliția, a venit miliția, pardon, că era înainte miliția. Și am ajuns acolo, frate, pe cameră și a fost în felul următor. Eram 3 inși. Am stat acolo, cred că vreo 3 ore. Mamă, eram pișească ca spune, frate, adică, na, infractor de mic. Vine un polițist din ăsta gravid. Băi, nenorociților, infractorilor, vagabonților, nenorociților, că la școală nu vă duceți, că nu vă place școala, că voi vreți numai nenoroci și nu știu ce. Bre, șefule, cu tare, iartă-ne, mamă. Ce, mă, care a fost, mă, cu ideea? M-a luat pe mine. Tu ai fost, mă, cu ideea? Nu, șefule, că eu sunt cel mai mic, cu tare, că nu știu ce. Da, mă, ai dreptate, tu nu ești cu ideea. De unde? Că eu sărisem primul. Eu dădeam start. Și toată lumea știe lucrul ăsta. Îl ia pe unul dintre noi, unul porc, îi zicea. Îl duce de lângă mine și lângă băiatul ăla, s-auzea din birou. Doamne, să vezi ce bătaie mi-au. Tovarășul ăsta meu de lângă mine, Mădălin, răbușea râs. Eu plângeam și el râdea. Ei fiind, apropo, ei fiind mult mai mari ca mine. Și, da, deci, erau 81-82, mă, da, eu știu sigur că eram cel mai mic dintre ei. Cel mai mic și cel mai al dracu. Și cel mai inventiv și cel mai isteț și mereu cu inima de gheață, adică nu aveam frică. Ideea care a fost, după ce l-au luat pe băiețașul ăsta de lângă mine și când am auzit ce bătaie dă în birou acolo, m-a cuprins o frică, am zis, Doamne, dacă nu cred că mi-e o bătaie de data asta, nu mai am scăpare. Tovarășul ăsta al meu, Mădălin, de care vă zic eu, cum îi zice, omul era învățat cu bătaie. Era la prima abatere de genul ăsta. După care mă cheamă pe mine, îi dă drumul ăla, mă cheamă pe mine, bă, pe ăla era umflat. Băi, fraților, m-a bătut cu cureaua, cataram. Deci nu dădea cu partea de piele, dădea invers cu cataram. Mi-a lăsat niște semne atunci am zis, gata, sunt gata pe bune. După care l-au luat și pe tovarășul ăsta meu, Mădălin, l-au luat și pe ăsta cu bătaia. Deci ne-a ținut acolo undeva la vreo peste 10 ore, să zic așa. Și ne-a prins undeva la vreo 9 seara, pe timp de vară, zic eu. Asta atunci era încă zi. Și ne-a pus înapoi toți 3. După ce ne-au bătut bine, ne-a adus și de mâncare. Dar ce mâncare? Ne-a adus niște ouă, ține minte și acum, niște ouă, ochi, făcute de vreo 3 zile erau. Că mirosea să mă răsumă, dacă nu mirosea de nu ce că ei pleacă bre cu ele de aici, că dă-mi o țigare mai bine. Și mi-a dat un carpaț de la, m-a uns pe suflet carpațiul ăla, dacă nu, am zis,
Mie mi-a dat Carpați, la el alții le-a dat Bucegi. Pe bune. Și ce ne-a zis polițistul ăla de tură? Bă, și vedeți că e treabă serioasă asta și e adevărată pe bune. Bă, gata, ați mâncat mâncare, ați mâncat bătaie, ați fumat, puneți-vă la somn că vă dau drumul mâine dimineață. Deci, gata. Eu mi-am luat direct locul de lângă ușă, cum ar veni să mă trezesc primul. Dacă e ceva cu bătaia, să mă ia pe mine primul să scap. Alții doi, era decât un singur pat, alții doi au dormit în pat, eu dormeam jos. Se face 11:30 seara, 12 noaptea, m-a luat somnul pe mine. Mi-a luat somnul și pe aia. Pe la vreo, să zic, cât să treacă? 3-4 ore. Mi-am trezit. Dar cum? A venit un alt polițist. Buf! Când a deschis ușa, eram eu în ușă. Mi-a dat cu ușa în cap. Ce faci mă aici? Ce faceți mă aici, bă? Păi să trăiești șeful, că cu tare, că uite, am făcut asta, am înțeles asta. Hai bine, mă, culcați-vă. Stați acolo, liniștiți. Bine, șef, ne culcăm. La vreo oră jumate vine altul. Bă, pe jur, vine altul. Deschide ușa, iar îmi dă cu ușa în cap. Bang! Bă, ce cu voi aici, mă, cu tare? Păi să vedeți că a venit cu tare. Cine a venit, mă? Bam, mă, și ne-a luat la o bătaie. Băi, băiatule, bă. Pe toți trei. Deci erau pulanele alea atunci, frate, cred că avea 1,5 metru un pulan de la. Bă, frate, era cât noi, mă, că nu eram foarte înalt atunci, pe vremea aia. Și ne-au bătut cu ei de ne-au rupt. Vreo 40 de minute ne-a bătut. Deci dădea ăla, nu conta, că dacă trebuia să pun mâinile așa, stai, nu mai da șefule, că nu știu ce, că nu știu cum. Hai, puneți-vă la somn. Ce să mai dormim, șefule, că nu mai dormim? Băi, puneți-vă la somn, n-auziți? N-am mai dormit. Pleacă ăsta, vine tot ăla. Ce v-am zis eu vouă, mă? Cine a zis, bre? Păi nu v-am zis, mă, să vă culcați. Cine vă culca, mă? Voi faceți mișto de mine? Voi mă luați pe mine la mișto? Mamă, și ne ia și ăla într-o serie. Bam. Vreo 20 minute ne-a ținut și ăla iarăși în serie. Puneți-vă și vă culcați, că dacă vă prind data viitoare, dacă mai vin încă o dată și nu vă prind dormind, iar vreau. Mamă, nu-i de frică, ne-am culcat. Ce crezi, mâncați-și gura ta? Că vine ălaltul care ne-a bătut și ne-a zis să nu mai dormim. Iar dormiți, mă? Bam! Și ăla, vreo 15-20 minute ne-a ținut și ăla în serie. N-am mai dormit. Iar vine ăla care ne-a zis să dormim. I-a zis că dacă ne prinde treș, iar ne bate. Când a venit ăla și ne-a găsit iar treș, ăla deja a scos cureaua. Ăla n-a mai scos cureaua, ăla a venit cu cureaua direct pregătit. Deci oamenii se vorbise între ei și făceau caterincă. Dar caterincă pe pielea noastră. Și am ținut așa, să zic, vreo repriză până pe la vreo 3 de dimineața, 4, când ne-a zis ăla, cum morții lui îl cheamă acolo, gata, mă, hai că v-am bătut, v-am căpiat, dați-i drumul acasă. Bă, fraților, după ce am ieșit de acolo, am stat vreo jumătate de oră să ne revenim, că aveam numai semne pe noi de badă pulane, badă curele. Și ce-am făcut, mă, că v-aș vrea asta? Ce m-a dus pe mine cap? I-am zis, băi, nu vă ține pula și toate astea. I-am zis, nu vă ține, n-aveți sânge în instalație, că ne-am luat bătaie. Suntem căliți acum. Mergem înapoi în Dacia, luăm cheița de la ăla și furăm mașina de poliție. Vă ține belenghiul. Și ce credeți? Ne-am dus în Dacia, așa. Am luat cheița și n-am putut să pornim mașina. Înțelegeți? Chiar n-am putut. Și ce am zis? Bă, dacă nu putem, nu știam să conducem mașina și astea, bă, am scos-o din viteze și am împins-o, fraților, că ea era, cum zic eu, era suită pe rampă, era pregătită, nu știu ce vrea să-i facă atunci, probabil să-i schimbe uleiul sau să-i de ceva, era pusă pe rampă, așa. Și am împins-o, fraților, de s-a dus mașina, cum să vă zic eu, direct în biroul ăla. Mașina a intrat mașina a intrat cu spatele cum era așa
a intrat direct în birou la păbune, că a țipat ăla, a făcut, cine a venit aici? Ne-am pișat pe noi de râs, vă dați seama. Ne-am pișat pe noi de râs, efectiv ne-am pișat pe noi de râs.